Salutare tuturor! Încep prin a vă felicita că sunteți alături de noi astăzi, că ați ales să sacrificați câteva minute din timpul vostru prețios ca să vă prezint o oportunitate de afacere care nouă ne-a schimbat viețile și eu cred cu tărie că îți poate schimba viața și ție. Eu sunt Daniela Biro, am 33 de ani, sunt soție, sunt mamă și de 2 ani sunt antreprenor. Dar înainte de a vă spune cum poți să-ți dezvolți o afacere online de succes, dați-mi voie să vă prezint cele două invitate ale mele. Sunt două mămici antreprenori, Beata Horotan și Mița Dreghici. Bună, fetelor! Ce faceți? Cum sunteți? Cine dintre voi dorește să ne împărtășească prima dată povestea ei de succes? Cu cine începem? Bună tuturor! Mă auziți? Mă vedeți? Bună. Îți mulțumesc, Beata, că ai acceptat invitația mea de astăzi. Hai să te cunoaștem. Îți mulțumesc și eu, Daniela. Mă simt onorată că pot să fiu azi aici cu voi și să împărtășesc cu voi povestea și experiența mea. Numele meu este Horotan Beata, am 32 de ani, sunt mămica lui Kevin, de 2 anișori. Sunt soție, sunt antreprenor. Și oportunitatea Forever a apărut în viața mea în momentul în care am avut cea mai mare nevoie de o schimbare. Mi se terminase concediul de maternitate. Eram plină de frici, nu știam încotro să mă îndrept. Îmi era frică să mă gândesc că va trebui să mă întorc la servici și să stau departe de Kevin timp de 8-9 ore sau chiar și 14. Pentru că la locul de muncă anterior am fost departe de casă chiar și 14 ore și în weekend. Nu puteam să-mi imaginez așa ceva. Și într-o zi, sponsora mea, Daniela, mi-a scris pe Messenger și mi-a cerut o rețetă la niște brioșe. Am început să povestim, să îmi dea niște detalii despre ceea ce face ea, despre network marketing. Și am ales să spun da oportunității pentru că mi s-a părut foarte ok că nu trebuie să investesc o grămadă de bani aici în comparație cu o afacere clasică, unde totuși ai nevoie de o investiție majoră ca să poți să-ți începi activitatea. La început credeam că nu este pentru mine, dar am avut toată susținerea familiei și a soțului meu și asta m-a ajutat enorm de mult. Cum reușesc să mă împart între jobul de mămică și afacerea mea? Nu vreau să mint, nu este ușor, dar nu este nici greu. Trebuie doar să știi să te organizezi. La început m-am ocupat de afacerea mea în timp ce dormea copilul, o oră, 2 pe zi. Sau mă trezeam cu o oră înaintea lui, sau seara rămâneam trează cu o oră mai mult. Viața mea s-a schimbat foarte mult de când am intrat în comunitatea și în familia Forever. Omul pesimist și plină de frici care eram atunci, acum a devenit omul optimist, omul puternic, omul care este dispus să lupte pentru ceva anume. Am o motivație puternică care mă face să lupt și să merg mai departe. Vreau să vă spun că la început eram foarte sceptică, pentru că până nu am încercat produsele, mi se păreau că sunt scumpe, nu știam de calitatea lor, dar din momentul în care am început să folosim produsele, atât eu cât și familia mea, și am început să arătăm mai bine, pielea noastră era mai curată, mai sănătoasă, mai strălucitoare, am început să ne simțim mai bine și prin interior. Am început să prind încredere în produse și am început să prind încredere și în afacere. Vreau să vă mai spun că în viață, când vi se oferă oportunitate, este bine să o acceptați, să încercați, să vă puneți întotdeauna întrebarea că dacă aș încerca și ar funcționa, dacă este pentru mine. În viață, poate, oportunitățile nu vi se oferă și a doua oară. Eu sunt foarte fericită că am profitat din plin de această oportunitate și am devenit omul care sunt acum și sper că și în viitor voi mai crește și îmi voi putea îndeplini toate dorințele și toate visele.
Cu siguranță vei ajunge foarte, foarte departe pentru că ai o atitudine extraordinară, Bea. Îți mulțumesc tare mult pentru tot ce ai împărtășit cu noi și te felicit pentru tot ceea ce creezi în jurul tău. Îți mulțumesc încă o dată. Nița, hai să te cunoaștem și pe tine. Salutare! Îți mulțumesc și ție, Nița, pentru că ai acceptat invitația de a fi astăzi alături de noi și de a ne împărtăși din povestea ta minunată. Te ascultăm. Mulțumesc foarte mult, Daniela. Mulțumesc și eu pentru invitație. Este o mare onoare să fiu aici alături de voi. O să vă zic câteva lucruri despre mine. Numele meu este Nița Dreghici, am 33 de ani și sunt mămica a 2 voinici, Vlad de 7 ani și Dragoș de 3 ani și 8 luni. Înainte să fiu mamă, am avut mai multe joburi, dar jobul care m-a schimbat și m-a motivat cel mai mult a fost cel de mămică, pentru că atunci spunem noi mămicile că este momentul zero, când învățăm și să fim mai curajoase și să ne dorim mai mult. Și m-am ocupat câțiva ani m-am ocupat de ei și mi-a plăcut foarte mult să fiu tot timpul alături de ei, să-i învăț, să fiu lângă ei când scot primele cuvinte, când fac primii pași. Dar după o perioadă, după câțiva ani de stat acasă și cu 2 voinici, aveam impresia că m-am blocat oarecum, că a apăruse așa o monotonie, făceam aceleași lucruri în fiecare zi și mă gândeam ce o să fac în momentul în care o să meargă și cel mic la grădiniță și căutam o oportunitate, un job. Sponsora mea mi-a spus mai multe detalii, mi-a dat despre oportunitatea Forever, dar pentru că eram foarte sceptică, în momentul acela am zis că nu este pentru mine. Cunoșteam produsele, nu foarte multe, îl cunoșteam și îl foloseam, Aloe First și Jelly și erau chiar prietenii noștri, adică copiii mei îl știau de spray-ul cu aloe, care ne-a ajutat foarte mult. Dar totuși am zis că oportunitatea nu o vedeam din afară, așa cum o vedem noi acum că suntem aici și am zis că nu este deocamdată pentru mine. Și am continuat să caut un job flexibil, pentru că începuse și cel mic grădinița și am zis că așa pot să mă descurc. Dar, cum se spune că socoteala de acasă nu se prea potrivește cu cea din târg, mi-am dat seama că la oricare dintre job unde mersesem ca să aflu mai multe detalii, urma să îmi petrec foarte mult timp departe de ei. Și chiar dacă erau la grădiniță și aveau câteva ore în care lipseau de acasă, cum ar veni, dar tot după aia trebuia cineva să ia și să se ocupe de ei. Și pentru că nu am ajutor, părinții mei lucrează și sunt mai departe de noi, automat trebuia să se ocupe cineva străin. Și sincer, gândul ăsta mă îngrozea să-i las pe mâna cuiva pe care nu cunosc. Și atunci mi-am adus aminte despre câteva cuvinte pe care îmi spusese sponsora mea despre oportunitate și chiar foarte neîncrezătoare am zis, hai că încerc și eu să vedem ce o să iasă. Nu cred că o să pot să fac ceva sau nu cred că mi se potrivește, dar zic, hai să vedem. Și în momentul în care am intrat în această frumoasă comunitate, am primit foarte mult suport și m-a emoționat, ca să zic așa, cum este luat fiecare om și este important fiecare om aici. De la mesajul de bun venit în comunitate, care, sincer, pentru un om nou și un om care n-a mai făcut parte dintr-o comunitate mult timp, este un lucru foarte important. Și ca să te simți undeva apreciat. M-au ajutat foarte mult webinarele care le avem, comunitatea, că am avut de unde să învăț. Cum ziceam că am început neîncrezătoare, aveam foarte multe gânduri limitative și nu vedeam partea de oportunitate. Am zis prima dată că o să încerc mai mult pentru produse și să vedem ce o să iasă. Dar odată ce intri aici, vezi cu adevărat poveștile și vezi de fapt ce ne oferă această oportunitate, atunci începi să-ți mărești orizonturile și să începi să crezi că și tu poți să faci asta. Și ce m-a mai ajutat foarte mult a fost partea de dezvoltare personală. O căutam oarecum și înainte, eram conștientă, ceea ce era, să zic așa, un prim pas, eram conștientă că aș avea nevoie și că m-ar ajuta, dar nu știam de unde să încep. Așa că aici am primit mai multe lucruri deodată
Am primit și o oportunitate care ne oferă foarte multe lucruri. Am primit și personală, am primit o oportunitate în care îți faci prieteni noi, care te ajută și care merg oarecum pe același drum ca și tine și asta te ajută. Și ce m-a mai fascinat, ideea de a ajuta și pe alții să-și dezvolte o afacere și să-i ajutăm. Și ajutând pe alți oameni, ne ajutăm și pe noi și creăm o comunitate din ce în ce mai mare și mai frumoasă. Așa că, ca și un sfat pentru cei care ne urmăresc și care poate se întreabă dacă să încerce sau nu, le zic să încerce, pentru că odată intrați aici, atunci văd cu adevărat ce oferă oportunitatea noastră și nu au nimic de pierdut. Au doar de câștigat de la produse foarte bune, la o comunitate frumoasă, la prieteni, până la urmă că se creează foarte multe relații de prietenie aici și la o afacere fantastică. Dacă vrem să și muncim pentru ea și să-i dăm totul ca să funcționeze. Ai foarte mare dreptate, Nița, o poveste extraordinară. Îți mulțumesc tare mult pentru ea și vă mulțumesc la amândouă că ne-ați inspirat în această seară. Vă doresc mult succes și vă felicit pentru tot ceea ce realizați în business-urile voastre. Mulțumesc frumos! Haideți să vedem despre ce este vorba. Schimbă-ți gândirea, schimbă-ți viața. Cu adevărat, gândirea trebuie să fie una pozitivă pentru că ea ne va influența viața și ne va influența viitorul. Haideți să vedem cine suntem la nivel internațional. Compania Forever a fost fondată în 1978 în Statele Unite ale Americii, activează cu succes în peste 160 de țări, are o cifră de afaceri de peste 2,5 miliarde de dolari. Compania activează în domeniul sănătate și wellness, o piață de mii de miliarde de dolari. Este bogată în lichidități, fără datorii, cu 1,5 miliarde de dolari în bunuri și proprietăți. Are o echipă de conducere experimentată și o extindere globală susținută. Cine suntem în România? Activăm cu succes din 1999 cu sediul central în București, pe Bulevardul Aviatorilor, numărul 3. Compania este construită pe principii etice. Îi vedem în imagine pe Rex Moon, fondatorul companiei Forever Living Products, și pe fiul său, președintele companiei, Greg Moon. Și aș vrea să vă citesc misiunea companiei, care mie de fiecare dată îmi aduce așa o stare de emoție și de recunoștință. Și spune în felul următor: vom crea un mediu profitabil în care oricine să poată deveni în mod demn ceea ce își dorește, în care să ne lăsăm ghidați de integritate, empatie și bucurie. Vom crea și vom prețui pasiunea pentru și credința în compania și produsele noastre, precum și în industria din care facem parte. Vom căuta mereu să ne îmbogățim cunoștințele și să menținem echilibrul. Mai presus de toate, vom da dovadă de curaj pe măsură ce vom conduce compania și îi vom îndruma pe Forever Business ownerii noștri. Succesul global Forever constă în puterea combinată a unei rețele formate din antreprenori care își dezvoltă afacerea din confortul propriului cămin. Primul pas în afacerea noastră este a consuma produsele și a împărtăși beneficiile cu cei din jurul nostru. Asta va duce la o furnizare a produselor direct către consumator. Al doilea pas ar fi promovarea potențialului oportunității de afacere. Să vedem cu ce beneficii vine marketingul în echipă. În primul rând, posibilitatea de câștig fără limite. Singurele limite care există aici sunt cele pe care tu ți le impui. Îți stabilești singur țelurile în afacere. Sistemul te va ajuta însă să le atingi. Poți să faci acest business part-time sau full-time. Opțiunile sunt adaptate nevoilor și angajamentelor tale. Aici ai parte de training-uri și sprijin folosind un sistem de business cu succes dovedit la nivel global. Compania vine cu stimulente înspre noi și anume program de mașină, călătorii globale.
Avem o oportunitate de a ne construi afacerea la nivel global. Asta pentru că Forever este în peste 160 de țări. Tu poți să-ți dezvolți afacerea oriunde în aceste țări, online, fără să fie necesară prezența ta fizică acolo. Un alt stimulent oferit de companie este Chairman's Bonus, un fel de al 13-lea salariu, care înseamnă împărțirea unui anumit procent din cifra de afaceri a companiei. Și compania face acest lucru în fiecare an. Aici ai parte de recunoaștere, de premii și de distracție. Haideți să vedem cu ce ne ocupăm. Avem 4 pași și primul pas este acesta. Folosește produsele, fii tu cel mai bun consumator din echipa ta și asta te va ajuta să împărtășești cu cei din jurul tău beneficiile produselor. Promovează produsele, vorbește cu cei din jur despre beneficii și experiența ta cu produsele. Asta te va ajuta să aduni în jurul tău 20-30 de consumatori fideli. Construiește-ți echipa, vorbește despre oportunitatea de business, găsește 5 oameni cheie și folosește ciclul simplu de dezvoltare al afacerii. Al 4-lea pas, instruiește-ți echipa. Instruiește-ți echipa să facă ceea ce faci și tu, să folosească produsele, să vorbească cu cei din jur despre beneficiile resimțite în urma folosirii produselor. Ajută-i să aibă 20-30 de consumatori fideli, ajută-ți membrii echipei să identifice fiecare câte 5 oameni cheie pentru afacerile lor. Urmează ciclul simplu al afacerii și anume contactează, arată, fă prezentări de business, înscrie, planifică-ți acțiunile, aceștia sunt pașii care te vor duce înspre nivelul de manager care îți asigură independența financiară mult dorită. Dar este foarte important să știm de ce facem noi afacerea Forever, ce așteptări avem noi de la businessul nostru. Și vorbesc aici despre de ce-ul nostru. Trebuie să ne descoperim de ce-ul. Poate îți dorești un stil de viață mai bun, mai sănătos. Poate îți place să călătorești împreună cu familia. Poate te atrage dezvoltarea personală, independența financiară. Poate vrei să ai niște bani puși la o parte pentru când vei fi la pensie. Poate îți dorești o casă nouă, o mașină nouă. Dacă îți vei descoperi de ce-ul, va fi mult mai ușor să acționezi în direcția lui. Lucrează cu 5 persoane cheie. Învață-i pe toți să folosească produsele, să dezvolte 20-30 de consumatori fideli, să găsească 5 persoane cheie în business-ul lor și să instruiască, să învețe și pe ceilalți din echipa lor pentru a duplica. Și avem în imagine un exemplu. Tu ești un Forever Business Owner care aloci 10 ore pe săptămână business-ului tău și mai ai încă 5 parteneri. Primul alocă 5 ore pe săptămână acestei afaceri, deoarece a ales să recomande către consumatori beneficiile produselor. Al doilea partener de business este un dezvoltator de afacere care alocă acestei afaceri 10 ore pe săptămână. A treia persoană alocă 20 de ore pe săptămână acestui business, a patra persoană alocă 30 de ore pe săptămână acestui business, iar a cincea 50 de ore pe săptămână acestui business. În total, tu ai lucrat 125 de ore pentru afacerea ta. Să vedem oportunitățile de venit, cum vom fi noi plătiți după ce intrăm în această afacere. Dacă alegi să faci doar partea de recomandare către consumatori a beneficiilor produselor, venitul tău poate varia între 200 și 400 de euro pe lună. Dacă vrei să fii un lider de echipă și să împărtășești cu cei din jurul tău beneficiile afacerii, câștigurile tale pot varia între 800 și 2000 de euro pe lună. Dacă vrei să fii un dezvoltator de afacere și să-ți ajuți oamenii din echipă să dezvolte și ei o afacere de succes, veniturile tale pot varia între 2000 și 20.000 de euro pe lună. Aș vrea să atrag atenția că aceste sume nu reprezintă promisiuni de câștig. Fiecare câștigă în funcție de implicarea lui în business. Forever este în peste 160 de țări. Ne găsim peste tot în lume, în America de Nord, în America de Sud, Africa, Asia, Australia, Europa. Peste tot poți să ai parteneri de afacere, iar nivelul de manager deschide calea către o lume plină de posibilități și beneficii. Să vedem mai departe cum suntem plătiți, pentru că după nivelul de manager sunt și alte nivele în planul de marketing. Și vorbim aici despre senior manager. Asta înseamnă că ai 2 manageri sponsorizați personal. Soaring manager
Ai 5 manageri sponsorizați personal. Safir Manager înseamnă că ai ajutat 9 persoane din linia directă să ajungă manageri. Diamant Safir Manager, 17 manageri sponsorizați personal, iar Diamant Manager înseamnă că tu ai ajutat 25 de persoane din linia ta directă să ajungă la nivelul de manager. După cum vedem, câștigurile sunt extraordinare, însă vă spun încă o dată că aceste sume nu reprezintă promisiuni de câștig. În imagine îl avem pe Rolf Skip, numărul 1 în Forever, cu cecul său de Chairman's Bonus din 2017. Compania, după cum spuneam, în fiecare an împarte din profitul său către colaboratorii de top. El, în anul 2017, a avut un cec de peste $1.000.000. Compania ne oferă și alte stimulente, călătorii globale în 2 destinații extraordinare pe an în cele mai luxoase hoteluri și nu mergi singur, mergi împreună cu familia, pentru că Forever ne trimite în aceste călătorii împreună cu familia noastră. Un alt stimulent de top este Forever to Drive, unde Forever îți pune în contul tău până la 9.600 de euro pe an pentru mașina visurilor tale. Însă compania nu te obligă ca tu să folosești acești bani pentru a-ți achiziționa mașina, poți să folosești acești bani în ce scop dorești tu. Oamenii ca mine, ca tine, pot să aibă succes în Forever. Nu trebuie să ai anumite studii, nu trebuie să ai experiență într-un anumit domeniu. Poți să ajungi acolo unde îți dorești dacă faci acțiuni în acest sens. Și în imagine putem vedea persoane care au rezultate extraordinare în Forever România. Cum a funcționat pentru noi? Cum a funcționat pentru mine? În 2018 am dat startul acestui business și am început afacerea cu un copil de 1 an și 6 luni. Eram cu câteva luni înainte de a mi se termina concediul de creștere a copilului și îmi doream foarte mult să găsesc o alternativă pentru că nu doream să mă întorc la vechiul loc de muncă, unde nu mă mai regăseam pentru că acolo era un mediu politic, salariul nu era corelat cu performanța, nu era mulțumită nici financiar, nici profesional. Cunoșteam produsele pentru că le foloseam de mai bine de 10 ani, știam calitatea lor, beneficiile pe care le au asupra organismului și această oportunitate a venit înspre mine exact atunci când eu am avut cea mai mare nevoie. Așa că în anul 2018 am spus ok, hai să încerc. A fost anul în care am învățat că țin în mână cea mai frumoasă afacere din lume. Am început să ajut și alte persoane să descopere beneficiile produselor și să-și dezvolte propria lor afacere. La 1 an de zile am atins nivelul de manager în 2019, care a venit pentru mine cu independență financiară, cu mai mult timp pentru familia mea, cu o mulțime de prieteni peste tot în țară și, nu în ultimul rând, cu dezvoltare personală, pentru că trebuie să spun că această afacere m-a schimbat în primul rând pe mine ca om. În 2020 pot să mă laud cu o echipă frumoasă și mare. Eu sunt o femeie puternică, sunt o femeie împlinită, încrezătoare în forțele ei și sunt gata să ajut cât mai multe persoane să devină așa. Vă spun cu mâna pe inimă că iubesc ceea ce fac. Să vedem pe tine ce te motivează. Poate timpul cu cei dragi, pentru că timpul este foarte prețios. Pentru mine, timpul petrecut alături de familia mea și alături de fetița mea este ceva extraordinar. Poate simți nevoia să faci parte dintr-o comunitate, să faci parte dintr-un tot și ești în locul potrivit, pentru că aici avem o comunitate extraordinară. Poate vrei să ai parte de recunoașterea eforturilor pe care tu le depui. Ești în locul potrivit. Dar să vedem ce produse avem. Sunt produse de o calitate superioară pe bază de gel stabilizat de aloe vera. Forever are piețe de produse în creștere. Avem produse pentru controlul greutății, suplimente alimentare și băuturi nutritive, produse pentru sport și nutriție, produse de îngrijire a pielii și produse de îngrijire pentru bărbați. De ce să alegi tu produsele Forever? În primul rând pentru că sunt fără erbicide și insecticide. Avem o echipă executivă formată din profesioniști cu experiență.
Avem standarde de calitate riguroase și garanție de returnare. Produsele sunt simple, sunt pure, sunt produse pentru toată lumea, de la cel mai tânăr membru al familiei până la cel mai în vârstă. Forever este lider mondial în produse pe bază de aloe vera. Are un proces de stabilizare unic patentat. Produsele sunt de calitate superioară din ingrediente naturale, sigure, nemodificate genetic. Mai jos putem vedea certificările pe care Forever le are. Produsele noastre nu sunt testate pe animale. Gelul de băut de la aloe vera, de la Forever, este primul din lume care a corespuns și chiar a depășit cerințele de calitate și de puritate ale Consiliului Științific Internațional pentru Aloe, drept pentru care avem permisiunea lor de a le afișa sigla pe produsele noastre. Mai avem certificările kosher, halal și certificarea Societății Islamice din California. Afacerea ta se poate găsi într-un pachet și acest pachet se numește Touch of Forever. Cuprinde o mulțime de produse pentru întreaga familie. Este cel mai rapid și cel mai eficient mod de a-ți demara afacerea. În momentul în care tu ai achiziționat acest pachet, începi să câștigi imediat bani. Pachetul vine spre tine cu nivelul de asistent supervizor care îți aduce 35% discount față de prețul recomandat de vânzare și ai și o mulțime de materiale de marketing incluse. Este momentul din care tu poți să îți dezvolți propria ta afacere. Poate te întrebi cum va funcționa pentru mine. Ia afacerea în serios. În orice aventură nouă este nevoie de timp și de efort. Lasă-te instruit și participă la toate trainingurile Forever. Comunitatea noastră, echipa aceasta minunată, are un sistem de traininguri extraordinar pe care îl pune la dispoziție pentru membrii echipei. Ia-ți timpul necesar să ajungi la succes. Și fă asta pentru că succesul nu vine peste noapte. Fii motivat și deschis să lucrezi aproape de persoana care ți-a prezentat oportunitatea. Lasă-o să te ia de mână și împreună să faceți pași spre împlinirea visurilor tale. Fii dispus să gândești și să visezi măreț, să-ți stabilești obiective precise pentru tine și afacerea ta. Ia-ți angajamentul de a avea consumatori fideli, de a-ți construi echipa și de a dezvolta 5 persoane. Fii pregătit să spui tuturor cu ce te ocupi și, cel mai important, fii mereu entuziast și optimist. Și acum este momentul să alegi. Oare vei spune da, vei spune nu, vei spune poate? Dacă vei spune da, te felicit din suflet și mă bucur că ni te alături. Sfatul meu este să iei legătura cu persoana care te-a invitat în acest grup, înscrie-te și începe planificarea. Dacă răspunsul tău este nu încă, acordă o șansă produselor, folosește-le ca să vezi calitatea lor extraordinară. Dacă răspunsul tău este poate, te sfătuiesc să iei legătura cu persoana care te-a invitat în acest grup și să obții răspunsurile la întrebările pe care le mai ai. Vreau să închei cu un citat foarte frumos, care mi-e place foarte mult. Dacă cineva îți oferă o oportunitate uimitoare, dar nu ești sigur că o poți face, spune da și apoi învață cum să o faci. Această comunitate te va ține de mână ca să ajungi acolo unde tu îți dorești. Vă mulțumesc tare mult că ați rămas alături de mine până la final și vă doresc o seară extraordinară. Vă pup și vă îmbrățișez!